Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod de PUBG. Aici cu vărul Dănuț. Salutări, dragi prieteni. Unde mergem? Center. Clan Village. Nu, cu cine ne-a băgat în echipă să moară. Bă, dați-am follow de odele și mergem la Flame Village, mă. Mâncați-aș gura. Mă, am jos. Eu sunt la Center. Mă sui direct aici sus. Hai. Stăm aici? Mamă! Dă-te! Player, food. Dă-te! Luptezi cu repede. Dă-te! Mortul nu? Băi, nu, stai aici. Mor 2. Mor 3. Te așa că mai aude pe aici. Mama, am putat ăsta de pistol. Am player. Uite cum se aici. Șobolanii mei. Bun? Stă șobolanii mei aici. Dă să luptezi de la ăsta repede tot. Câte kill-uri? 2. 3. Am mult Bă, ce mai luptesc pe aici. Nu să luptezi, că nu am. Am mult de bine. Nu, s-a scos pe Deci nu scară. ai un player. Unde? Lasă-mă că mă duc la... Dă-mi gâtul măsi. Mă uit puțin la center. Îl pot să umăr? Da. În 2. Vezi că mai e unul. Bun, dă-i că nu, că am tras în el să zică nepotul. Nu vreau că am tras în bulanțul ăsta. Nu, 6 kill-uri. Stai încă să vezi. Bun și noi, bun. Mai sunt aici mulți. Unde? La sen. Hai puș. Păi, aș merge. Bă, dar mai sunt în spate, mă. Eu văd a venit la mine. Cred că. A venit 3 ori. Trage dincolo. Aha. Hai, că ți-am lăsat. Asist. Dă-i de aceasta în tău. Nu, că nu trebuie cu tine. Unde? Unde? Eu mi-am pus mouse. Ăla sunt la Flame. Care a murit, mă? Pătrare? Tu unde pătrare? Bă, pe aici nu nimic? Să nu vedem un sniper. Se trage. Aha. Ăla-i. Alo. Vezi că mai e unul. Unde? Tot acolo. I-am dat. Vezi că a venit în plin. Mor? Mai e unul. Hai, player, în spate de el. Unde? De că nu văd. Ce mă fac dacă văd? M-ai omorât? Aha. Noi luăm? Mort amândoi. Răzine prost. Bă, vorul. Mat. Ce, mă? Eu nu mai am guanți, ești prost. Bă! Ei. Aha. Nu am guanți. Vezi că eu nu pământ aici. N-am guanți. Cu 5 guanțe l-am omorât. Cu 5 guanțe.
Dați-mi și mie, dă niște gloanțe de unde pe. Sau la, poate găsesc aici. Carta, acolo. Aha, uite că am găsit aici. Am găsit de acolo. Avem player, bă. Mață. Mață. Pe munte. Aici. Uite, gata. Bun. Moarte. Mamă, nu care e, da. Hai să facem. Am că n-am umplut, bă, așa. Sau 11. Nu. Te văd, boss. Mamă, ce trag ăștia, mă. Doamne. Bă, unde mață? Mață. Și mai e unul. Da, așteaptă. Bă, fii la copac. Bă, bagă-te aici și dă-i. Unde să mă bagă? Ce cum mă vede? Și mai era un copac. A, stai. Măcar pierdem cu 11 kg. A, mă trage odată sau ești handicapat. Dă-i, mă, așa. Ia să vedem. Hai, ieși afară să vedem. Când ne-a urcat. Level-ul. La revedere, oameni buni, ne vedem cu un alt videoclip mâine seară. Pa, pa! Salut!